Salutare! Femeie faină și inteligentă, așa cum am eu în lista mea de prieteni, am făcut o postare pe care am preluat-o de la o comunitate de femei și care se referă la controale preventive. Controale pentru depistarea cancerului de sân. Sau mai bine zis, controale pe care să le facem atât de des și cu responsabilitate, încât ele totdeauna să fie negative. Și să avem ocazia să ne bucurăm că am petrecut timpul, că poate am dat și bani, chiar dacă de obicei acestea sunt gratuite, să ne bucurăm și că aflăm că rezultatul e negativ, că nu avem cancer. Nici de sân, nici de col, nici de colon, nici de piele și nici de un alt fel. Și vă invit să vă spuneți părerea despre necesitatea unor astfel de controale. Despre necesitatea de a ști ce înseamnă sănătatea noastră de fapt. Dacă se referă doar la fizic, așa cum am învățat noi în sistemul de învățământ, sau presupune și altceva, și altceva ăla nu putem să-l aflăm, mai ales dacă am ieșit din sistem și suntem adulte deja, poate multe dintre noi cu copii. Și faptul de a avea copii ar fi un motiv în plus să aflăm lucrurile astea, ca să îi putem îngriji și pe ei să rămână sănătoși și să le dăm prin educație mai departe și lor. Ar fi bine să aflăm, spuneam, din ce componente se întâmplă să rămânem sănătoase. Această parte fizică are un procent destul de mic în aritmetica tuturor procentelor, subiectelor importante și care generează sănătatea. Partea de spiritualitate și partea de psihologie și de viață armonioasă și energie crescută n-au fost cuprinse în programele noastre școlare, deși procentul este mult mai mare decât componenta fizică de anatomie, fiziologie și chiar de genetică. Așa că, pentru ca să putem să ne păstrăm sănătoase, în legătură cu un subiect care nu e prea plăcut, da, cum e cancerul, sau chiar în legătură cu un subiect mondial, da, atunci când e vorba despre o viroză sau alta, un virus sau altul, ține de noi. Ține de noi să ne educăm, să aflăm lucruri și să nu mizăm doar pe faptul că statul, că ministerul, că spitalul, medicul, asistenta sau altcineva, oricine altcineva din afară este dator și poate să facă pentru noi totul, să ne păstrăm sănătatea. Dar asta se poate afla în timp și putem să discutăm despre felul în care putem face asta. Dar până atunci, a ne exprima opinia în legătură cu boli
din acestea mai puțin plăcute și despre cum credem noi că ne putem menține sănătatea, putem să o facem. Și faptul că sunt subiecte sensibile nu înseamnă că trebuie negate sau dacă trecem pe lângă ele prin neexprimarea unei opinii, ele nici nu vor ajunge vreodată în viața noastră, așa cum credem că mie nu mi se întâmplă niciodată. E ok să nu ni se întâmple niciodată, dar ca să nu ni se întâmple, e bine să facem un pic mai mult decât atât. Și asta putem face prin a ne exprima opinia, prin a o împărtăși cu celelalte, prin a o împărtăși și cu cele care sunt deja în situații neplăcute și care așteaptă o îmbrățișare și o vorbă bună de la noi și nici de cum nu le face mai bine să evităm să deschidem discuția ca să nu le îndurerăm, cum am putea crede și cum mi s-a întâmplat și mie în perioada în care am avut legătură cu subiectul acesta. Și vă invit să vă spuneți opinia, poate chiar sub această filmare. Cât de des mergeți? Ce credeți că are importanță în păstrarea sănătății? Și ca să nu fie întrebări multiple, o las doar așa. Și mă gândesc să stabilesc o oră seara la 7 sau la 8 într-o zi din săptămână, cred că marțea, când să pot intra în direct și să discutăm mai multe despre lucrurile astea. Voi pune și un sondaj la care de asemenea vă invit să răspundeți asupra orei, ca să fiți cât mai multe libere, măcar câteva minute și să putem să interacționăm. E un subiect care ne interesează și pe noi și mai ales dacă suntem mame și pe copiii noștri și pe familia lărgită. Și noi putem face multe pentru asta. Vă îmbrățișez. Exprimați-vă opinia. Nu se întâmplă nimic rău dacă o faceți, chiar dacă e public. E public doar aparent, pentru că nu ne vom vedea decât noi și algoritmul Facebook-ului nu ne arată la prea mulți. Așa că îndrăzniți. Vă îmbrățișez. Seară faină!